Vă pregătiți și start. Didi va lansa prima. Doboară Didi Bulimar prima coloană. Să o vedem pe Alina. Doboară și Alina 1-1. Sunt 6 discuri. Când ele se termină, se numără coloanele doborâte și se declară învingătorul sau învingătoare. 2 din 2 Didi Bulimar. Ratează Alina, 2 ratări consecutive pentru Alina, 2 coloane din tot atâtea doborâte de Didi Bulimar. Ratează Didi. Încurajarea e simplă, nachos. Și a funcționat. 2 piese doborâte. Hai să vedem, Didi aruncă din nou. Doboară Didi. Vor scrie cărți despre jocul ăsta. Ratează Alina. Didi Bulimar. Ratează Didi. Ratează Alina. Lansează Diana Bulimar. Imediat vom afla deznodământul acestui joc. Ratează Didi. Și dacă ratează Alina, s-a terminat. Oh, cât ghinion pentru Alina. Discul rovește coloana, dar nu cade. Se încheie jocul cu victoria Dianei Bulimar. Scorul devine 3-2 în favoarea războinicilor. Crezi că ai dărâmat 3? Da, mă, Da. ce mai vrei? E 3-2. Da. Te concentrezi. Așa mi-am mort. Hai, bate. Că a rămas înțepenit. Puteți începe, start. Lansează primul Ionuț. Ratează. E rândul lui Gianni Chiriță. Ratează și Gianni Chiriță. Doboară Ionuț. Prima coloană e jos. 1-0 în favoarea Jaguarului. Ratează Gianni. Mai sunt 4 discuri de lansat. Mai doboară Ionuț încă o dată. Hai să vedem răspunsul lui Gianni Chiriță. Ascuns după masă. Jaguarul ratează din nou Gianni Chiriță. Să vedem dacă va fi 3-3. Ratează Ionuț. Doboară și Gianni Chiriță. 2-1. Ratează Ionuț din nou. Să vedem dacă va fi egalitate. Ratează Gianni Chiriță. Oh, ratează Ionuț. Deși direcția era bună. Dacă punctează Gianni Chiriță, vom vedea lovituri de departajare și cade. Așa se face. Lovituri de departajare. Doboară Ionuț, dacă doboară și Gianni Chiriță, se merge mai departe cu încă o lovitură de departajare.
ratează Gianni Chiriță și victorie pentru Ionuț Jaguarul. Scorul devine 4-2 în favoarea războinicilor.